sunt Andy Popescu și astăzi facem un vlog cu Andy. Avem de-a face astăzi cu un C63 AMG S. Care e diferența între C63 AMG și C63 AMG S? Sunt mai multe diferențe. Care sunt? Puterea mărită. Da, deci S-ul are mai multă putere. Da. Cuplu, de asemenea, diferențialul spate este electronic. Da. Și de când te știu vine și cu limitarea scoasă de la 260 parcă la 290. Am înțeles că atunci când ai fost în Germania chiar i-ai dat 290. Direct am crezut că sunt păcălit de această informație. Mi-ar fi frică să merg, chiar dacă în Germania este legal să mergi cu 290 la oră. Mi-ar fi frică că mă gândesc ce se întâmplă dacă bubui un cauciuc la viteza aia. Da, deci ai mers cu 290 în Germania, unde este legal. Pentru o scurtă perioadă. S-a atins vârful, m-am convins că nu m-au păcălit cu această informație. Și cum se comporta mașina la 290? Ți-a tăiat gazul? I l-a tăiat, da. Clar mai are putere, mai mult de 290. Adică ar merge dacă e scoată limitarea. Da, ar merge mai mult, dar cel puțin așa mi-a lăsat din plin. Mă iau emoțiile numai când mă gândesc cum ar fi să merg cu 290. Mi-ar fi destul de dramatic. Văd că mie mi-ai dat-o direct pe sport și acum simt că mașina abia așteaptă să o calc. Da, n-am apucat, da. Așa o ții tu de obicei pe sport? Da, merg cu ea pe sport. Mamă, deci știi cum e? Mi se pare banală în confort. Sunt cu accelerația la 5%. Dacă îi dau de la 5 la 30% accelerația, e ceva genul ăsta. Ai văzut? Oh. Fight! Oh. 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 It starts with It starts Mi-ai spus că întotdeauna tu folosești ESP-ul. Adică prefer ca mașina să te ajute să nu pierzi controlul. Da, în cazul ei, da. Mai ales în București. Sunt curios să merg cu el scos. Ai fost foarte surprins când ți-am zis că eu cu EMU de foarte multe ori merg cu el scos. Ia să vedem așa. Se duce, are... SP-ul stă aprins până la 120 km, chiar și la 150 tot se mai aprinde. Vă reamintesc să dați și voi un like la acest clip, că m-ar ajuta foarte mult. Sau dacă nu v-a plăcut, un dislike. Corect. De ce ți-ai luat mașina asta? Care a fost motivația? Ți-a plăcut Mercedes-ul? Ești fan Mercedes? Nu, ciudat, sunt fan BMW. Da? Da. Și ți-ai luat AMG? Da. M-a convins un prieten, că e o alegere bună. Da? Ia-ți bă AMG, ia-ți bă AMG, Andy, ia-ți bă AMG. Mi-a spus că două mașini l-au speriat. O SLR și C63 AMG. Da? Da. Wow. A spus dacă vrei senzație, o mașină dramatică, aceasta e. Și nu regreți alegerea făcută? Nu. Și ai luat-o la 0 km? Nu. La cât? Mașina am luat-o din Germania, Da. la 24.000 de kilometri. Da, 24.000. Bineînțeles cu garanție, din rețeaua Mercedes, verificată toate cele. Foarte mișto că nu ți-ai luat-o nouă, că mai scutezi niște bani. Da, am scutit chiar jumate. Serios? Da. Cum adică, cât era nouă? Prețul de listă a fost 110.000. 110.000 nouă? Da. Și tu cât ai modelul luat? acesta 58. Ce tare! Deci chiar mi se pare super tare în loc de 110.000, pentru că ai luat-o cu 24.000 de kilometri, care e un nimic. Da, Ai și cu luat-o garanție și cu toate cele. 58.000. Foarte tare. Bun, hai să... E foarte rigidă mașina. Mie mi se pare mașina foarte rigidă. Da, primul impact și pe mine mi s-a părut că mașina rigidă, Da? dar m-am acomodat cu ea, nu mai mi se Mai pare. ales prin gropile din România. Da. It was at this moment Jackson knew Surprise, motherfucker! he fucked up. Aoleu, ce... Am văzut groapa, dar eram prea așa, Asta e. știi? Sper să nu facem pan, atâta tot. Tu pe ce ții? Pe Sport Plus? Da, pe Sport Plus. Deci acum suntem pe Sport Plus, Sport, Confort, Pe confort, tobele nu se mai aud. 4.000 de ture. Clar. S-a dus puțin de fund, ai văzut? Da, se duce. Nu te-a plimbat cu EMU, nu? Nu. Și te întreb acum, de ce zmuciși pe toți în cotiu așa? Păi, Nu-mi liniară. ca să le demonstrezi cât de agresiv e mașina. Dar și că din cauza ta am început și eu să fac chestia asta, o țin la 60 și o calc așa, Serios? să văd ce, da. Și? Și nu știu, mi se pare că trage, dar fel, nu știu. Să mor că am făcut-o, mă jur. Ai văzut la mine pe vlog, Da. Dacă tu vrei să sperii un om, Da? cu siguranță o să sperii mai mult cu o mașină care zmucește decât cu mașina asta. Exact ăsta este motivul. Cum se pare logica mea? Nu știu, parțială. De ce? Ok. Spune de ce? Depinde din punctul de vedere al fiecăruia. Pe mine m-ar înfiora mai rău să văd că o mașină care nu se plafonează, cu cât crește în viteză, ea tot tinde să tragă mai rău. De exemplu, asta reușește să-și pună puterea la roți Da. după 100 și ceva la oră. Te bagă mai rău în scaun.
Păi da, dar... Și dă un fior de asta, adică te aștepți la orice mașină, la un moment dat, cu cât crește în viteză, să se mai scadă, domolească, să scadă. Aceasta nu. Am înțeles și deci asta e... Cel puțin e impresia mea, așa ca feedback. Adică mi se pare că te înfioară mai rău, că tot crește și te întrebi, băi, unde? Bă, unde se plafonează? Da. Și nu se plafonează până la 2,90. Nu zic că nu sunt mașini mai puternice. Bun, hai să spun ce simt despre mașină. Simt că parcă stă așa să fugă. Adică accelerația, eu trebuie să o pișc așa un pic de tot și ea deja s-a dus. Da. Foarte puțin, adică gen am apăsat 2% pedala, 3% și deja ea fuge. Știi? Corect. Și mai ales ca să preîntâmpin lagul de la turbo, mă refer. Ah, da, turbo. Inginerii de la AMG au montat cele două turbo chiar între V-ul motorului. Exact ca la seria 8. Da, distanța fiind ca să fie mică distanța, da, și automat ei susțin că aproape l-au făcut să dispară. Ia să vedem. Până în 4000. Și o calcă. A doua. Mă, a treia. Mamă, ce monstru e. Deja am lăsat șeptarul în spate. E mișto, adică simt că e la fel ca M59. Ca feeling, așa, știi? Adică ai călcat-o puțin și s-a dus. Dacă cazi la fund, tot te împinge și... Te împinge. Și cum își pune puterea jos, că se vede ESP-ul că stă aprins. Hai să vedem o repriză de la 60 la 120. Hai să schimbăm a doua, cred. Da? Da. Haide, 63, 2, 1 și... Mamă, ce patinează! Gata, 120! Deci ai simțit cum a patinat? Da. Wow, deci e jucărie asta. Mi-e frică să o calc acum, la 90 la La oră. 90 ai să vezi că tot... La 90 la oră, mi-e frică să o calc, știi? Mă gândesc că dacă începe să... Nu, în linie dreaptă nu. E ca un cal nărăvaș. Este, da. Nu? Mamă, deci ți-ai luat o jucărie mișto, Andy. Mulțumesc. Bun, hai să mai vedem o depășire de la 90, să zicem că vrei să faci o depășire, da? Da. Și te duci de la 90 la 140, să zicem. Hai să vedem. Suntem la 4000 de ture, e suficient de încărcată turbina, nu? Cred. Suntem la 3-a, la 90 la oră. Da. Bun, haide. 3, 2, 1 și... 90, 120, 140, 150, 160... Mamă! Plană, frate! Cum să te saturi de așa ceva? Sincer, cum se pare? Mi se pare că trage foarte tare. E criminală. Da. Serios. Am avut când am venit cu ea pe autostradă, încerca un tip să mă depășească, mergeam cu ea constant de la 150. Partea funny, m-am dat la o parte, venea lansat, el s-a băgat iarăși și a venit și el după mine pe cealaltă bandă și am călcat-o. De bine, așa la început. Și m-am dus, a dispărut. A venit pe mine la benzinărie, m-am oprit la prima benzinărie. Ce motor ai, domnule? Ce? A sărit din fața mea, țâșnit, ce mașină e? Hai să ne uităm puțin la mașină pe din afară, pentru că mă pun în... Dar să nu oprești. Nu opresc, că știu că turbinele nu trebuie oprite, să le spunem și de ce. Turbinele trebuie, dacă ai dat în gușă tare, trebuie să-l lași un minut să-și mai revină, ca să răcească. să se răcească, dacă nu, poate să se părlească turbina. Da. E mișto să transmiți informații pe care oamenii le apreciază, știi? Ok, hai să ne uităm la mașină. Să facem, Andy, cunoștință cu mașina. Începem cu spatele. Pe ea o cheamă Satanica. Satanica, că e nărăvașă. Da. Deci avem aici un lip. Ăsta ar avea în principiu rolul de a apăsa mai bine spatele. Este menit și să diferențieze AMG-ul față de un C de serie. Da. Avem aici emblema, ca să știe toată lumea că este un AMG S. Nu este un AMG. Îmi plac foarte mult cum sunt vopsiți etrierii, știi? Adică roșu ăsta cu negru chiar arată bine vopsiți și de calitate. Deci uite, asta e o altă diferență între AMG și AMG S. Da. Etrierii sunt mai mari, ca să ai frâne mai bune. Jante AMG pe cât? Pe 19, 265, 35, 19. Emblema de 8 biturbo, da? Care arată și de pe laterală, să știi că asta e o mașină șmecheră. Ok, hai să trecem la față. Îmi place foarte mult cum tronează AMG-ul și mașina este foarte agresivă. Turbinele în interiorul V8-ului, ca să fie lagul cât mai mic. Peste tot AMG. Ok, păi cam asta e. Da. Asta totuși și cu M6, știi? Dar sunt convins că e. Uite, vezi, aici e poliția autostrăzii.
Ai pus frână, da? Auziți motorul? Really, nigga? Auziți Auziți motorul? Știi care e faza? Că la parcă aici, la viteza asta, bine, la 1000 de turni nicio mașină nu trage, știi? Uite, suntem în întâia, avem 20 la oră și 1500 de ture. Și dacă o calc, parcă pleacă un pic cam greu, nu știu, cred că orice mașină pleacă greu. Ia să vedem, la 1500 de ture, pleacă. Ai văzut? Da, pleacă un... Adică, Are un moment, nu-și... da, exact. Genul mă cu o mașină Nu, electrică. e mișto, e mișto. Parcă a dat așa șoc cam mare când a schimbat a ai văzut? Da, mie mi se pare că mi-a alunecat, de asta zic că am o chestie de asta. Da, ok. Nu, că nu-i dau plană, știi, că nu se vede. Gata. Ți-am spus, la RAR am avut o experiență de genul ăsta. Ce experiență ai avut? Zic. Când m-am dus cu mașina la autenticitate, Da? inginerii de la RAR Da? au început, au turat-o pe acolo, prin hală. Băi, 510 cai, auzi, brum, bum, bum, în continuu, în continuu. Veniți și oameni, frate. Da, pe bune. Am aici, nu am ca să poți să le 200. Da. Hai, să ții geamul deschis. Da, un pic. eu zic să stai puțin în dreapta ca să nu-ți arunc pietricele. Știi cum faci launch control, da? Nu. Cele două frână maxim. clapete, da, cu piciorul Da. pe frână, cele două clapete înspre tine, Ăsta două? da, Da. te întreabă dacă confirmi, padela din dreapta, da, Da. și apoi accelerezi blană și dai drum. Restart available depress accelerator. Accelerezi blană, iei piciorul din frână, da, Da? da. Ok. Au, la fix. Wow, ce mișto e în dreapta să mor! Ți-a plăcut? Da, mai mult decât în stânga. O, e senzație. Wow, când sunt la volan nu mi se pare așa, adică ok, poate m-am obișnuit, dar în dreapta mi se pare wow. Ești mai concentrat așa. Da, Simt inima așa cum bate mai tare. și exact ce spuneai, văzut, trage, ai impresia că ar trebui să se mai domolească, dar când începe să-și pună puterea jos, Da. Se aud electroventilator, da, vezi? da. Deci că e centrala asta cu de aer condiționat de pe la mall-uri. Da. Foarte tare mașina, mă. Băi, mașină... Nu cred că te poți plictisi foarte rapid de mașina asta. Nu, clar nu aș plictisi. Race. Ok. Ai văzut cum se schimbă? Da, purtă super rapid așa. Să știi că nu mi se pare mare diferență între ăsta și un M5. Eu mă raportez mai puțin la cifre, pe care astea le poți găsi Bă, nu, pe internet. raportez Mă la raportez greutate, cai... Nu, sau știi ce? La ce simt eu, ce îmi transmite mașina, cum mă simt eu mașina aia. Da. Adică dincolo de cifre, dincolo de specificațiile mașinii, cum simt eu mașina, știi? Adică ce simt eu când închid ochii, da, să zicem că și închid ochii, mâna pe volan și accelerație, blană. Ce îmi transmite mașina? Uite, asta asta transmite că transmite. e satana. Da. Trebuie să fii foarte atent cu ea, Adi, să știi. Știu. Bă, e marfă mașina, nu știu, chiar îmi place, adică... Antedap. Știi ce aș fi vrut eu, dacă ar fi fost după mine, asta e percepția mea proprie, i-aș fi făcut o setare să poată să fie și mai confortabilă mașina. Pentru că chiar și în modul confortabil, parcă e puțin cam rigid, adică mi-aș fi dorit să fie mai moale, știi? Nu cred că este o mașină ideală de București dacă ești nevoit să faci drumuri zilnice. Deci launch controlul clar scos de 0-100 super tare, da? Și acum... Pleca normal. Cred că diferența e Pleca normal, dar să scoatem ăsta. SPU? Da. Ok. Sport Handling Mode, SP și e pe race, nu? Și mi se pare că te oprești, stă în loc. Așa mi se pare. Dacă o lași blană, la un moment dat se învârte. Ok, o să schimb la 6.000 jumate. Viteza, e ok? Nu știu cum te simți tu confortabil, dar... Ok, hai să vedem. 3, 2, 1.
Mamă, deci te bruschează, frate. M-am și speriat. Da. Bun. Hai să mai dăm, dar acum nu mai dăm până la 200, că deja e spre noapte, îi dăm până la 150, da? Hai. 3, 2, 1 și... Mamă, ce tare. 100. Mi-e frică de mașina asta, pe Da, bune. ți-am zis că Știi de ce mi-e frică? te surprinde. Că te surprinde și îți vine să-i dai mereu. Încearcă cu mine șeptarul ăsta. Da. Îți pune un zâmbet pe buze. Da. Nu? Chiar Deci așa n-ai trebuie să nevoie fim de așa. Distronic, n-ai Nu, nevoie nu, de nu, soft nu. close, Acum înțelegi, n-ai da. nevoie de rear wheel camera. Nu. Vezi că e puțin spartană, că n-are dotări de astea, știi? N-are dotar, dar mi se pare foarte frumos E finistată. sportivă. De la interior, de la ceas. Bine, mă rog, e Mercedes, întotdeauna Da. au ținut cont și au... Eleganță. Vrei să faci o depășire, nu te lasă. Nu te lasă la greu. Nu. Mamă, deci uite cum se duce la 150, deci și sunet și tot, deci e... Dar de la 150 se accelerează. Deci cu asta te iei cu GTR-ul, direct. La 150 se Deci accelerează uite rău. aici, uite aici, 7000 de ture. Mamă, deci e... Sau de la și la 180, la 200 te bag în scaun. Calcul la 160, de exemplu. Ce bombă mașina, mă, pe bune, chiar e... Deci, nu știu dacă simți că mă simt fericit să conduc mașina asta. Este, da, îți dau o senzație unică. Uite, calcul la 150. Ia, E ipotetic 3, de... 2, 1, plană! Deci aveam 150 acum... Wow. Mișto, n-am ce să zic. E de vis. Deci dacă ar fi să o compar cu un RS3, asta este, nu știu, mult peste. Nu știu, cumva poate poate mi se pare, dar motorul ăsta de 4 litri față de 2,5 se simte altfel. Deci eu nu zic de cifre. Poate RS3 e mai rapid ca ăsta, știi că e 4x4. Dar eu zic cum se simte mașina. Da, și cum? Deci simt altceva. Mă simt mult mai bine Ca conducând feeling. mașina asta. Ca feeling, da. Da, da. Pe cuvânt, adică și nu mai vorbesc de sunet. Știi? Sunetul... O să se supere pe mine fanii Audi, dar sunetul ăsta e mult peste. E gros, e un sunet de V8 până la Păi, urmă. ce poți să scoți din E 5 un- cilindri? Nu că vorbesc de rău Audi, deci Nu, îmi pare nu. rău, îmi cer iertare de la Audi, sincer. Dar nu 2,5 litri cu 5 pistoane în linie nu are cum să bată V8. Și apropo, nu e deloc sunet în boxe, nimic la ea. Da, pe normal. N-are nimic în boxe. Normal. Sunetul ăsta este dat de ordinea de detonare a pistoanelor. Da, da. E mult mai mișto senzația în ăsta decât un M3 sau un M4. Și de ce? Pentru că, nu știu, are 4 litri față de 3 litri. 6 în linie de 3 litri, parcă nu îți dă același feeling pe care ți-l dă ăsta care e un 4 litri V8. Nu știu, poate mi se pare. Clar, Vreau este să eficientizată mă- mașina aia maxim, M3-ul, înțelegi? Da, Și M4. adică- Dar Adică fie asta e și cuplu, ai un cuplu, ai călcatul, da. ia uite, adică Da. uite cum a pornit. Și fuge, Nu știu, pe cuvântul meu, crede-mă, M4 nu merge așa. Pe bune, nu mă jurați, fanii BMW, vă rog frumos, nu mă jurați, dar nu fuge așa un M4. Adică, poate e mai rapid de la 0 la 200, nu știu, da? Eu spun de ce simt. Mașina asta mă face să mă simt într-un fel. Nu ne plătește Mercedes, nu avem mașina asta Mercedes, uite, mașina lui Andy. Corect. Deci nu, pe cuvânt, deci uite cum îmi ține la 4.000 jumate. Păi la 4.000 jumate când mi-o ține, pe seama, eu dacă acum o calc, stai un pic că sunt tirul ăsta aici, dar eu dacă calc acum, uite. Ai văzut cum a scârțuit? Da. Mamă, deci genial, frate. Deci Și nu- răspunde foarte repede la pedală. Da, mă, răspunsul instant al accelerației. Că Câte sunt cai unele am? mașini în care chiar dacă au 100 de cai, când te gândești, bă, cum ar fi să mă duc cu mașina asta la munte, la mare, parcă nu trezește nimic, știi? Bă, și dacă mi dai să mă duc la mare, nu sunt așa încântat, știi? Nu știu, mașina asta, sincer îți spun, mă încântă mult mai mult decât un 850 de la BMW, seria 8. Chiar dacă nu e așa frumoasă ca seria 8, dar feeling-ul pe care ți-l dă, nu știu, frățioare, bă, mă simt bine, deci pe cuvânt, sunt fericit să conduc mașina, sunt happy. Deci nu, într-adevăr, deci... Chiar mă bucur. Sincer, mă bucur că Bun, n-ai cum să nu-ți placă. poate îți creeze emoție o mașină așa de mult. Serios, adică uite cum ți-o ține la 4.000 jumătate de ture. Păi acum știi cum ce simt? Deci fii atent, fără să exagerez, am pedalat la 10%, da? Hai să o duc la 10%, să o duc la 50%. Deci fii atent, dar la 50%, uite cum a plecat ca nebuna. Da, zici că răspunde Da, adică, în sincron cu pedala accelerația. da, bun, deci fii atent. Pedala 5%, da? 4% călcată,
100%. Trebuie să o țin pe șosea. No, s-a terminat și ziua de filmare. Da, de reușește mașina asta să-ți transmită de fiecare dată ceva. Bine, și din cauza că e salut, ia uite. Ce au făcut ăștia la Game pe bune. Genial. Au făcut-o, nu știu, așa, bă, o nebunie de asta, cât mai mult Sky, motor mare, Te-a da, învățat bine. cai mult, da, cuplu și tot. Bagă Ca un puștean de la de 19 ani au aruncat în ea. Mi se pare oricum prea mult pentru mașina asta ca putere. Da, vezi rezultatul, deci e incredibil. Îmi pare rău să spun asta, dar e peste BMW. Fiecare are farme cu ei, așa și cât de fan ești, dacă am feeling de condus, asta, cel puțin pe mine asta mă interesează. Am o vârstă totuși, nu mă apuc să iau mașina, nu mă întrec prin oraș, e doar pentru mine, pentru feeling-ul meu și reușește să-mi transmită, Da. Te-a învățat bine, prietenul. da. Dacă asta ar fi undeva la, să zicem, 100%, M5 ar fi undeva la 93-95% din emoția pozitivă pe care o am cu mașina asta, știi? Așa, adică Tocmai de aceea o alint satanica, mi se pare că satanica. da, e o lucrare cu necuratul aici. Bă, deci nu mă satur să conduc mașina asta. Hai să îi dăm până la timpul noi și ne întoarcem înapoi, da? Sigur. E ok, da? O luăm în față până la timpul noi! Mai vreau să conduc! Hai, dă-i! Deci e genial! Mai vreau să conduc un pic? Nu mă satur. Cred că cei care ne urmăresc și ar face la fel în locul meu, vreau să mă mai plimb puțin. Oricând, Andy, și pe viitor, cu mare dragi. Genială mașină, genial. Nu mă așteptam, sincer spun, nu mă așteptam. 3, 2, 1 și... Aoleu, deci îți vine să-i dai non-stop. Da. Bă, e mișto mașina, mă, nu mă așteptam, pe cuvânt. Pe cuvântul meu, deci marfă, frate. Deci eu, dacă îmi dai, fii atent, dacă îmi pui la dispoziție un M5 și asta și îmi zici, bă, du-te la mare sau la munte, eu aleg pe asta. Fără distronic, fără soft close, fără cameră de mers înapoi. Dar nu contează, pentru că experiența e genială, adică e wow. Știi ce e mișto? Am spus de 100 de ori asta, trebuie să mai tai din ele. Ții pedala la 5%, la 5% pedala și ea e... Știi? Wow, deci mișto, deci mă face, deci nu... Mișto, frate, te face să te bucuri de ea, pe cuvânt. Ia. Ai văzut? Cum mă să nu... Cum să... Deci n-ai, e... Ce explozie de putere. 3, 2, 1 și... Mamă, deci... Dramatism, frate. Ok, un gând de încheiere pentru telespectatorii noștri, să dea un like, le mai zicem o dată. Sau dislike, cum spui și Sau tu, dislike. dacă nu le place. Whatever. Da? Să ne lase un comentariu, Da. eu personal promit că o să citesc toate comentariile. Da? Și sper să-i ajute câteva informații despre ce și ești încercăm să le transmitem și noi, ce am putut noi. Da. Ne vedem mai jos în secțiunea de comentarii. Bye! O seară bună!